Am și eu o frățioară, am și eu un frățioară, și de el mi-e tare dor, mi-e tare dor. De partea lui Florin de la Târgu de la Mărgelatu, pentru fratele lui care e în Italia la suferință, pentru Leonard, pentru Leo, fără număr, pentru Leonard, pentru Leonard, pentru Leonard, pentru Leonard, de la pentru Laurențiu, pentru Laurențiu, pentru Laurențiu, pentru Laurențiu, pentru Laurențiu, pentru Leo, pentru Leo, pentru Leo, pentru Leo, fără număr, trăiască. Auzi, ăsta-i frate adevărat, ăsta-i frate adevărat, și la greu nu m-a lăsat, nu m-a lăsat. Că stai frate cu durere, că stai frate cu durere, și mă scapă de la rele, de la rele. Auzi ce spune strofa asta, nașule? Atunci când mă cer cu el, of mă arde la sufletele. Au, dar nu trece un minut și încep să plâng. Auzi ce spune? Of, atunci când mă cer cu ele, of mă arde la sufletele. Pentru Parțoi, pentru Parțoi, pentru socrul lui Gabi, pentru Parțoi, pentru Parțoi, pentru Parțoi, pentru Parțoi, fără număr, pentru Parțoi, de la Gabi Ursaru, fără număr, fără număr, fără număr, fără număr, de la Gabi Ursaru. Of mă arde la sufletele, of atunci când mă cer cu ele. Tot pentru Parțoi, pentru Parțoi, pentru fratele meu, pentru Altafin, pentru Florinel, pentru cumnatul lui, fără număr, de la Gabi Ursaru, fără număr. Irlandezii, Irlanda, care m-am întâlnit cu ei în Irlanda, fără număr, fără număr, de la Gabi Ursaru. Trească. Comandă specială, după asta nu mai pot să sufăr banii din partea lui Gabi Ursaru. Își cere scuze de la nașul mare, mii de scuze de la nașul lui de la Caiac Jupânu, șeful șefilor, fără număr pentru Caiac Jupân, de Jupân pentru Caiac. Din partea lui Caiac pentru Parțoi, a dat fără număr să trăiască. De la Patrian pentru Parțoi, pentru Gabi și Vasile, 1 milion. Pentru nașul mare și nașa mare cu 1 milion. Și pentru toată lumea, pentru Cimino. Pentru Cimino, pentru Cimino. Pentru Caiac, pentru Caiac, pentru Caiac să trăiască. Atențiune tot din fratele, de la fratele meu. 100 de euro pentru Cimino și Caiac, pentru Vasile, pentru Parțoi și Gabi să trăiască. Auzi, strofa care îi place și lui Cimino. Din partea lui domnul Nas, pentru domnul Caiac, pentru domnul Țipiște și pentru domnul Cimino. Pentru nașul mare 1 milion să trăiască.
Auzi. Doamne, ce frate bun am, of, Doamne, ce frate bun am, mi-a dat și ultimul ban, ultimul ban. Auzi, dansule, ăsta-i frate adevărat, ăsta-i frate adevărat, și la greu nu m-a lăsat, nu m-a lăsat. Auzi. Doamne, ce frate bun am, of, Doamne, ce frate bun am, mi-a dat și ultimul ban. Pentru Corga, de la fratele lui, pentru Corga, pentru Corga, să trăiască. Of, Doamne, ce frate bun am, Doamne, ce frate bun am, mi-a dat și ultimul ban, ultimul ban. De la Robert, de la fratele meu, pentru mine, pentru mine, pentru mine, din partea lui fratele meu Robert, să-i trăiască. Pentru mine, pentru Ștefan de la Bărbulești și pentru frații lui, pentru Marian, pentru Adi, pentru Florin, pentru Zăvoianu, pentru Alin și pentru Gheorghe și Mugurel, reprezentanții Craioviței, care reprezintă o forță. Craiovița nouă, să-i dea Dumnezeu sănătate.